Cum faci și tu acest exercițiu? Vreau să ții picioarele depărtate, genunchii ușor flexați, ridici bazinul în sus în timp ce te ridici pe vârfuri și apoi în jos, rapid. Bravo! Oh. Ai trecut la zona lombară. Și acum vreau să facem și pe muzică. Faceți tu cu mâinile. Posibile greșeli. Fundul trebuie să fie foarte relaxat, să nu fie deloc încordat, genunchii flexați și să mișcăm odată cu bazinul și să nu uităm să și coborâm bazinul, nu să rămână doar sus. Beneficiul acestui exercițiu: stimulează mușchii fesieri și îți crește rezistența, crește ritmul cardiac și ai mai multă energie, îți antrenează coordonarea și mobilitatea.